Impunătoare, monumentală, niciodată cucerită, cetatea Preșmer din Țara Bârsei este considerată cea mai puternică fortificație săsească din Transilvania medievală. Cetatea inelară, cu dubla incintă prevăzută cu turnuri, șanț de apărare și o amplă galerie boltită de 30 de metri în dreptul intrării, a fost modificată și extinsă în etape până în secolul al XVIII-lea. Fortificația mai avea și poduri detașabile, bastioane, guri de foc și orga morții, un sistem de cuplare și acționare a mai multor arme în același timp. Șanțul cu apă din jurul cetății o făcea și mai inaccesibilă. La interior, zidurile căptușite cu 270 de încăperi de refugiu dispuse pe mai multe niveluri au fost construite sub forma unui fagure. Scări de lemn unesc spațiile care au avut rol de depozit sau de locuință pentru apărătorii cetății. Zidurile incintei principale, circulare, erau prevăzute cu guri de tragere păstrate până astăzi, prin care sătenii se puteau apăra țintind cu arcuri, iar mai târziu cu arme de foc. Prima atestare documentară a localității Preșmer datează din anul 1240. Biserica a fost inițial o bazilică romanică. Pe latura de vest are un turn clopotniță cu ceas. Construcția originară este din piatră, toate modificările din cărămidă fiind executate ulterior. Ridicată în secolul al XIII-lea în formele goticului timpuriu, biserica păstrează planul în formă de cruce cu turn octogonal pe careu. Între 1512 și 1515, biserica suferă modificări. Aripa de vest este prelungită și acoperită cu o boltă în plasă. În interiorul bisericii se păstrează un valoros altar poliptic pe tema patimilor Domnului, ce datează de la mijlocul secolului al XV-lea. Compozițiile au scheme iconografice simple. Fundalul auriu pune în valoare strălucirea particulară a tonurilor de roșu. Biserica a fost construită în plan de cruce greacă în secolul al XIII-lea. Bolțile în ogivă și capelele laterale flanchează absida principală de formă poligonală. Ferestrele polilobe și cornișa cu console pe croșete care decorează exteriorul sunt elemente specifice goticului cistercian și au fost ridicate între secolele al XIII-lea și al XVI-lea. Primele construcții au influențe cisterciene, după mănăstirea benedictină din Sito, latinescul Cistercium. Bisericile fortificate sunt bazilici romanice sau biserici cu nava unică în stilul goticului târziu. Ele au avut un rol defensiv până la finalul secolului al XVIII-lea. Biserica din interiorul cetății Preșmer, unul dintre cele mai vechi și mai bine conservate edificii medievale de cult din estul Europei, face parte din patrimoniul cultural mondial UNESCO.